Romsilva se află într-o adevărată campanie de educație forestieră dedicată tinerilor, inițiativă structurată pe grupe de vârstă. Nu mult timp în urmă vă prezentam campania Un copil, un brăduț. În acest demers, părinții, rudele și prietenii sunt invitați să dea o mână de ajutor tuturor copiilor care vor face parte din acțiunea de plantare. Acum vă prezentăm alte inițiative ale pădurarilor convinși că pădurea se protejează și prin educarea tinerei generații. Derulăm prin toate direcțiile silvice, nu numai în timpul școlii, altfel săptămâna dedicată altor activități educative în școli și licee, ci oricând avem posibilitatea și invitația din partea publicului de orice vârstă, se fac anumite programe de educație forestieră structurate pe grupe de vârstă. Am editat anul acesta și o broșură pentru copii din clasele 1-4, în care am încercat să ilustrăm într-un limbaj accesibil ceea ce face un pădurar, pentru că foarte puțină lume cunoaște activitatea noastră, a pădurarilor, a silvicultorilor. Și acesta este un ABC, un mic abecedar al silvicultorilor, pe care dorim să-l continuăm și cu materiale educative pentru alte grupe de vârstă și invităm pe toți cei interesați să vină mai aproape de noi, să ne cunoască, pentru că vorba aceea, nu putem iubi ceea ce nu cunoaștem. Avem parteneriate cu inspectoratele școlare și facem aceste programe de educație forestieră și în ciclurile primare, dar și la gimnaziu și la liceu. Cum spuneam, depinde de grupa de vârstă și activități în clasă, indoor, cu prezentări, cu jocuri, dar și afară. Îi invităm pe copii să participe alături de noi, ca și voluntari, la diverse lucrări silvice, în pepiniere sau în plantații, deci oriunde este nevoie.